Salut, prieteni, din nou! Ne aflăm pe vlogul despre foraje speciale. De data asta, așa cum am promis în episodul precedent, vom vorbi despre forajele de apă. Și anume, începerea unui foraj de apă. În marea pleiadă a forajelor speciale, forajele de apă pe teritoriul României sunt cele mai solicitate, sunt cele mai cerute. Și atunci trebuie să vedem cum începem genul ăsta de activitate sau cum începem pur și simplu o lucrare. În condițiile în care avem semnat un contract, avem un deal cu beneficiarul, am bătut palma, ne-am întors la societate și organizăm pornirea în șantier sau ajungerea pe locație. Cum se face acest lucru? De data asta am să vorbesc mai mult, dar fără să mă vedeți pe mine, și am să exemplific pornirea unui foraj, începerea unui foraj, cu imagini, filmulețe, schițe, desene, care să vă ajute în activitatea dumneavoastră. După cum spuneam, vlogul ăsta nu se adresează neapărat doar beneficiarilor. El se adresează și celor care deja execută genul ăsta de lucrări sau celor care doresc să se apuce de a executa foraje speciale în România. Piața este foarte mare, solicitările sunt foarte multe și după cum am văzut în ultimul timp apar tot felul de firme. N-are relevanță cât de mari sunt ele, cât de mici sunt ele, important este faptul că lucrează pe teritoriul României. Și acum, înainte de a trece la orice, am să vă spun organizarea transportului până la beneficiar. Este la fel de importantă ca orice etapă din activitatea de foraj. Și acum să vorbim despre cum plecăm în momentul în care avem semnat un contract, avem un deviz înaintat și avem o aprobare din partea beneficiarului. De acum totul depinde de noi. Plecăm din curtea societății în condițiile în care utilajul este într-o stare perfectă de funcționare. Indiferent dacă i-ați făcut un recap peste iarnă, indiferent dacă l-ați revizionat acum o zi, o săptămână, o lună, utilajul trebuie să fie în stare de funcționare. Atât utilajul cât și accesoriile pe care le încărcăm odată cu utilajul sunt foarte importante de asemenea. Ce trebuie să învățăm? Pentru că în România am observat că o firmă care deține un utilaj încearcă să facă tot felul de lucrări. Nu contează că sunt foraje de apă, că sunt foraje geotehnice, că sunt foraje de cercetare geologică, mai rău sub traversări sau injecții de ciment. Ele vor face cu același gen de utilaj. Urmăriți-le portofoliu și vă veți lămuri singuri. Nu uitați, clientul nostru este cel mai important în toată această activitate. În momentul în care am ajuns la el în curte sau la el în locație, nu contează unde este, vom avea grijă să nu-i producem stricăciuni. Să nu-i producem stricăciuni pe spațiu verde, pe alei, pe anexe, vom ocoli livezele, vom ocoli copacii, vom ocoli tot ceea ce ne stă în cale doar pentru a ajunge pe locația respectivă. La fel de important este că atunci când ajungem pe locația respectivă, odată cu utilajul să ajungă sursa de apă. De ce spun acest lucru? Pentru că pompa de foraj asigură practic sângele acestei activități. Dacă instalația de foraj reprezintă creierul, pompa de noroi, circulația de apă, reprezintă inima. Bun, am ajuns pe locație. Ce facem înainte de a cala utilajul? Vom începe să ne facem lucrări conexe cu activitatea de foraj, ceea ce presupune săparea batalelor. Batalele sunt niște gropi în pământ de 1 pe 1 pe 1, deci 1 metru cub, de apă și vă sugerez să săpați cel puțin 2 pentru a vă menține noroiul de foraj cât mai curat. Este important ca pompa să lucreze în parametrii pentru care a fost construită. Nu vă zgârciți și nu lăsați un singur batal sau o singură groapă în pământ. Asta doar dacă nu aveți site vibratoare. O să vă prezint în figura alăturată o organizare judicioasă a unui astfel de șantier în care o să vedeți o groapă de decantare primară chiar lângă orificiul pe care îl sapi în pământ prin operația de forare și unde detritusul se va lăsa gravitațional. Urmează un canal cu șicane de multe ori care alimentează o groapă finală de unde pompa de noroi trage un noroi de foraj cât mai curat, cât mai lipsit de detritus. Detritusul înseamnă acele mici particule din rezultate din procesul de forare.
În secțiunea aceasta veți vedea același lucru, o groapă primară care are o cotă ceva mai sus și o groapă secundară de unde sorbul pompei de noroi trage un noroi de foraj bentonitic, cu polimeri, cu chimicale, cu barită, cu bentonită, cât mai curat. Și acum ne vom îndrepta către tipurile de pompe de foraj. Cele mai uzuale, cele mai uzitate, cele mai bune în activitatea de foraj sunt pompele cu pistoane. Pompele cu pistoane care le folosim în foraj sunt de două tipuri. Sunt pompe simplu efect și pompe dublu efect. Pompele simplu efect au 3 pistoane în linie, sunt folosite de obicei în activitatea de cercetare geologică. Pompele duplex sau pompe cu 2 pistoane lucrează dublu efect și sunt minunate pentru forajele hidrogeologice. Urmează pompele centrifuge, pompe care nu sunt fiabile, la fel ca și pompele cu pistoane, pentru că se uzează rotorul sau interiorul statorului, interiorul cămășii, dar la limită se pot folosi în activitatea hidrogeologică. Pompele cu șurub, la fel ca și pompele centrifuge, au două părți în contact, o parte un melc făcut din inox și o cămașă de cauciuc care reprezintă statorul. Există kit de reparație, dar e destul de complicat în șantier să repari o astfel de pompă. Nu sunt la fel de fiabile ca și pompele cu pistoane. Următoarea categorie reprezintă motopompele. N-au un debit și o presiune satisfăcătoare pentru a face foraje de adâncime, dar la limită se pot folosi pentru foraje de mică adâncime. Și ultima categorie sunt pompele cu membrană sau pompele cu burduf. Sunt pompe acționate de aer, deci practic de la un compresor, n-au niciun fel de viabilitate în activitatea de foraj, dar sunt societăți care le folosesc. Am terminat de săpat batalele pentru apă. Următoarea operație în foraj este calarea utilajului. Calarea înseamnă stabilizarea lui pe poziție, pe locație. Calarea se face prin intermediul a 4 cilindri hidraulici sau mecanici de multe ori. Această componentă albă care se ridică, mastul, el va constitui cel de-al 5-lea punct de susținere al structurii de bază. Este foarte important ca în momentul în care îl ridicăm prin intermediul unui cilindru hidraulic sau a 2 cilindri hidraulici să-i verificăm verticalitatea. Din ce cauză acest lucru? Pentru că verticalitatea ne va da axa găurii de sondă. Următoarele capitole reprezintă activități și accesorii pe care le folosiți în activitatea de foraj. Vom vorbi despre sapele de foraj și vom vorbi despre garnitura de prăjini. După care putem să ne apucăm efectiv să forăm, efectiv să săpăm. Sapele de foraj. Sapele de foraj sunt de mai multe feluri și ele se împart funcție de solurile pe care încercăm să le dislocăm cu ajutorul lor. Peste tot în lume, pentru soluri moi și medii, se folosesc sapele cu lame, drag bit, cum le zic americanii. Acestea pot să aibă 2, 3, 4 sau mai multe lame. Lamele sunt făcute în trepte și sunt armate cu plăcuțe vidia. Circulația fluidului se face prin centrul acestor lame. Lamele au o componentă cilindrică și un conector pe filet care se prinde de prima prăjină de foraj. Următoarea categorie sunt sapele cu role, cu 3 role sau sape tricon. Acestea sunt la rândul lor de mai multe feluri în funcție de rocile pe care le dislocă. Sape pentru roci moi, medii, tari, dure, abrazive. Pentru soluri moi și medii se folosesc sapele cu dinții frezați. Aceste role se învârt în jurul axei, au dinții mai pronunțați, sunt frezați, în comparație cu această sapă cu butoni, și sunt cu autocurățire. Sapele cu butoni sunt formate tot din 3 role, dar au carburi de tungsten atașate pe circumferința lor. Sapele cu PDC sau diamante policristaline compacte sunt niște discuri cilindrice înguste care sunt atașate pe circumferința sapei de foraj. Sunt sape care
folosesc în roci extra dure. Circulația, de asemenea, tot prin cele 3 diuze practicate între fălcile sapei. O ultimă categorie ar fi sapele cu diamante pentru roci dure și extra dure. Diamantele atașate acestor sape au două modalități de confecționare, cu diamante impregnate, care fac parte din matrița acestor sape, și cu diamante insertate, care se atașează ulterior și se ard în cuptoare la temperatură înaltă. Există o dispută internațională care sunt mai performante, cele cu role sau cele cu PDC. Din punctul meu de vedere, de departe cele cu PDC. Garnitura de foraj. Garnitura de foraj sunt prăjinile cu care sapă. Acestea sunt cu filet conic și, uzual, pentru forajele hidrogeologice, deci pentru forajele de apă, în România se folosesc cam 3 dimensiuni. 50 RS, 2 și 3 pe 8 inch, 2 și 7 pe 8 inch. Este mai mult decât acoperitor tot această plajă de diametre. Pe deasupra de filet are o parte frezată pentru a pune cheia. Urmează niprurile de legătură pentru forajul geologic. Prăjinile în forajul geologic au de la 32,5 mm la 42-48 mm, fără frezări. Următoarea categorie sunt prăjini pentru cercetare geologică cu airline. Sunt niște tuburi cu pereții subțiri, filetul este pătrat și sunt confecționate de așa manieră ca să permită trimiterea overshot-ului pentru a recupera proba de sol, proba geologică. Ultima categorie sunt prăjini foarte, foarte grele, cu pereții groși, sunt prăjini pentru down to hole hammer, DTH cum îi spune, sunt prăjini care preiau absolut toate șocurile. Mă opresc aici, nu doresc să extind foarte mult sau să vă plictisesc cu acest episod. Dorința mea este ca vlogul să vă fie util, să fie practic, să fie ca un mic îndrumar atât către cei care execută genul ăsta de activități, cât și pentru beneficiari în sine. Ca beneficiar trebuie să urmărești aceste aspecte, te interesează banii tăi. Ca executant trebuie să urmărești aceste aspecte, este vorba de imaginea ta. Dar mă opresc aici, nu uitați, dați subscribe, like, trimiteți video la prieteni sau la cunoștințe care doresc genul ăsta de lucrări și ne vedem episodul viitor. Pa, pa, la revedere!